Salutare tuturor, astăzi ne jucăm Roblox pe Brook Level. Scuzați-mă că am tusă, dar zilele astea am fost puțin răcit. Ne jucăm pe Brook Level. Ultima dată când mi-am jucat armă de pompieri îmbrăcat. Noi ne schimbăm outfit-ul. Ne luăm o mașinuță drăguță, faină. Când era festa de iarnă, aici, pe Brook Level, am luat mașina de gheață, care face gheață pe jos. Dar amuia nu o folosesc, deci trebuie să iau o mașină și să mă duc. Luăm mașinuța asta. Astăzi mă joc singur. Merem să mâncăm un burger aici la restaurant, să vedem dacă e deschis. Da, e deschis. Salut, un burger. Ai, repede că trebuie să plec, doamna. Am furat burgerul. Numai să nu mă urmărească, doamna. Cum am abia spus că mă urmărea. Nici nu l-am plătit. Săracă. Era pe să mă întorc să-i plătesc. Figurată să mă întorc să-i plătesc. Și aici pe Brook Level, cum e încă iarnă, aici pe asta se poate patina, numai că cineva și-o cumpăra casa. Dar se poate patina. Să mergem aici, că am ajuns. Atunci mergem să ne luăm o casă. Numai să nu fie sunat aia la poliție, că dacă... Aici unde mi-au eu casă de fiecare dată sunt tot ocupate. Atunci asta înseamnă că trebuie să mă iau aici pe jos. Îmi luăm căsuța asta că e perfectă. Îmi luăm casa asta că e perfectă. Așa. Rămân ea. E faină. Închid ușa. Deci sus e fain. Fain. Fain rău. Amuia mergem să ne luăm un camper ca să mergem în excursie.
Bă, mi-a furat mașina. Bă. Este poliție. Nu este poliție. Asta înseamnă că trebuie să iau camperul și să mă duc în excursie. Și după când vin în excursie, încap mașina. Aici scrie numele de pe YouTube, așa. Mereu cu spatele. Nu. Mi-am pus numele, dar numărul n-am putut să-l pun. De ce? Dacă nu mi-l șterge. Am ajuns în camping. Dar ce e aici? Asta nu se deschide cumva. Atunci ne putem parca aici. Așa, strângem becurile. Închidem camperul. Am închis camperul și am uitat. Luăm propsurile. Și aici au căsuțele. Ce căsuțe ne putem alege noi? Un cort, ceva. De asta că perfect. Îl punem aici, sub copac. Așa. Așa, și punem o lumină micuță, aproape aici. Așa, și una acolo. Dar de ce nu stă drept? Ok, mi-am eliminat casa, dacă nu mi-o fură. Nu mai punem asta.
Aici punem un asta de TikTok. Punem un bec mare aici în stânga, ca să avem multă lumină. Punem aici așa. Păi cum mai putem face? Punem unul de ăsta pe partea noastră. Acolo așa. Umbrel aici. Bă, dar ce micios. Ce punem pe masă? Umbrelele nu prea trebuie. Atunci punem mâncare pe masă. Cum e asta? Nu-mi place. Punem niște kebab și cu tacos. Și ajunge. Pentru partea noastră ajunge câte lucruri am băgat. Am pus. Ăla cu lumină l-am luat și îl punem din nou, dar îl punem mai aici. Și mai vreau să fac un gard. Să vedem ce garduri găsim. Ok, astea sunt perfecte.
Perfect, mi-au ajuns. Trebuie să luăm ceva. Și luăm ăla de TikTok. Și aici ne punem un stâlp cu scris nu intrați. Dar nu știu dacă găsesc. Punem asta. Așa. Sau nu-l punem, lăsăm alea și punem ăla de TikTok înapoi aici. La locul lui. Dar nu mai știu unde l-am găsit. La lumini. Da, la lumini aici. Punem un TikTok. Haide. Pune odată TikTok-ul. Ca să putem face și noi video pe TikTok. Pe Brookleven, dar pe TikTok. Să nu uitați să mă urmăriți, să activați, să dați like, subscribe și să vă abonați și să activați clopoțelul. Da, nu mă lasă să pun 72. Nu lăsă așa. Începem să aprindem focul și apoi că să face noapte. Mereu să dormim. Bă, ne-am pus eu în gard, de-aia nu mai putea să pun lucruri. Nu putem pune TikTok-ul chiar aici sub copac. Așa. Și dacă ar fi o lumină, ne prefacem pe TikTok-ul. Să ne facem de mâncare. Ui, ne facem de mâncare. Aici ne facem de mâncare. Facem niște ouă prăjite. Facem ouă prăjite cu o mini supă. E ora 1:36 și mi-e foame. Da. Trebuie să mâncăm ceva, că dacă nu ni foame. Am luat o felie de tacos și o mănânc.
petrecem numai noaptea aici și apoi ne întoarcem acasă. Că am terminat de mâncat. S-au terminat și ouăle. Mai strângem masa. Așa am strâns masa. Ieșim și vele se plimbăm cu bicicletă, nu cu trotinetă. Să nu uitați să dați like, să vă abonați, să dați subscribe și să activați clopoțelul. Și dacă vreți mai multe clipuri ca astea sau de altfel, scrieți în comentarii. Scrieți în comentarii dacă vreți video de Roblox pe Brooklevel, de Roblox alte jocuri sau de alte jocuri. Ce e casa asta? Bine, mergem până la biserică, facem o rugăciune. Băieți, ne vedem după ce am terminat rugăciunea. Am abia terminat rugăciunea și m-am îndreptat spre casă. Până am văzut pe la doi că s-o băteau acolo. Deja ora 4:30. Ne îndreptăm spre casă. Nu, pot să spun că nu am putut să nu pot să ok, băieți, am ajuns acasă și scrieți în comentarii care culori mai fain pentru trotinetă. Și închidem trotineta. Vedem dacă putem să schimbăm culorul și la mașină. Nu putem la mașină. Deci și cuvântul zilei care poate să fie cuvântul zilei? Cuvântul zilei e camping. Deci cuvântul zilei e camping. S-a făcut seară, cât am aprins și focul. Să vedem dacă este ceva marshmallow de ținut pe bâs, așa. Nu, din câte se vede, nu e marshmallow. Nu, atunci stăm numai aici la căldurică. Că deja trebuie să merem la somn. Între timp noi ne uităm la panoram. Ne uităm la panoram. Așa. Ne punem pe jos și ne uităm fain la panoram. Trebuie să mergem puțin la lumină, nu la lumină, trebuie să stăm. Deci ne punem aici.
Stăm aici, ne uităm la cer, fain. Deci, dacă cum bine știți, mâine trebuie să mergem la somn, că e deja 7. Și stângem focul și mergem la somnic. Ne vedem mâine dimineață. Ok, noi ne-am pus să dormim și ne vedem mâine dimineață. Bă, trebuie să mă pun să dorm. Așa, ne-am pus la somn. Și ne vedem mâine dimineață. Bă, deci e ora 2. Mi-a trezit ceva pe aici afară. Ce naiba mi-a trezit oare? E ceva lup, ceva urs pe aici. Se aude foarte urât. Da, bine, noi ne întoarcem să dormim. Păi dacă se mai aude ceva, vă spun. Ne vedem dimineață. E ora 5:30 și trebuie să ne trezim, că trebuie să ne întoarcem acasă. Ne facem un duș rapid și apoi trebuie să mergem la lucru. Adunăm tot. Așa, am adunat tot. Ne urcăm în mașină, punem becul și mergem. Ce patinează. Patinează camperul. Mamă, ce patinează vanul ăsta. Bine, acum ne întoarcem acasă. Mă, că nu urcă. Nu urcă. Strângem becurile, că s-a făcut zi așa. S-a construit un nou stadion de fotbal. Am greșit drumul. Ce să faci aici? Ce-ai scris acolo? Nu știu ce a scris. Pe noi nu ne interesează. Ne întoarcem acasă. Ne facem duș și mergem la lucru. Trebuie să ne luăm o casă. Luăm căsuța asta faină. Aici ne parcăm camperul. Așa. Intrăm în casă. Închidem ușa, becurile.
Muia închidem perdelele și ne vedem când am terminat dușul. Am terminat dușul și cum vedeți ne-am deja îmbrăcat de lucru. Eu lucru la poștă. Nu putem aprinde înapoi bicurile. Deschidem perdelele. Cum vedeți, eu lucru la curier, la poștă și mâine merem la lucru. Deschidem bicurile. Deschidem ușa. Camperul l-am băgat în garaj. Camperul l-am băgat în garaj și noi mergem la lucru. Ne vedem direct de acolo. Deci, cum vedeți, apoi am ajuns la lucru la poștă. Și încarc poștele în camion. Am abia terminat de încărcat. Închidem ușa. Aici saine pentru noi veniți. Venim la calculator. Ne programăm că noi suntem în mers. Și am pornit. Trebuie să ne deschidem garajul. În dubă. Și mergem. Începem de aici cu casele. Sunăm la ușă, la doamnă. Nu-i acasă, doamna. Unde are poșta casa asta? Are nici poștă, doamna. La mine acasă nu trebuie să merem. Noi merem la casa asta. Întoarcem pe iarbă. O punem aici. Așa. Vine cineva acasă. Nu e nimeni acasă, dar măcar domnul are poșta. Ok, i-am trimis plicul. În poștă l-a lăsat. L-am trimis și l-am lăsat. Să vedem dacă e doamna de aici acasă. Ok, i-am dat coletul și pornim. Merem la următoarea casă, că ea s-a în față.
dimineața, doamna. Ok, am dat și la doamna plicul. Uite mere. Aici este o nouă casă. Dacă te-am văzut, domnul era acasă. Cred că e acasă. Nu e acasă, domnul, lăsăm în poștă. Și aia am lăsat în poștă. Scuzați tusa, dar am forăcit zilele astea. Ne vedem aici, ca să dăm și aici coletele. Ok, am luat. Vedem dacă e acasă sau nu. Nu e acasă, dar o lăsat ușa deschisă. L-a lăsat acolo pe jos. Merem la domnul în față. La casa de în față. Nici domnul noi n-are nici spada, are poștă. Și aia am lăsat plicul. Am mers la casa din față, ultima casă care a rămas, cred. La ce au făcut deșteaptele. I-au dat bani. Au dat bani la poștaș. Asta că vedeți voi. Descurcați cu poliția. Ia ne întoarcem la poștă. Parcăm direct aici afară, nu mai stau să intru. Și vlogul ăsta se încheie aici. Eu până am fost Denis. Și dați like, dați subscribe și activați clopoțelul. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!